citit în Demolition Derby 3. Aproape că este a doua oară când făcut și episodul acesta. Pentru că vreau să fac un episod și n-a mers bine. Și acest episod poate să fie mai bine. Pentru că, da, poate o să fie ok episodul ăsta, că am filmat decât 1 minut. Și este ok, poate să fie ok dacă pot să filmez aproape tot episodul. Că eu vreau mai mult. Și haideți să mergem cu această mașină, cu această rablă. O să-i apăs aici pe cheie și mergem într-un oraș. Se încarcă. E o reclamă. Eram eu sigur că e reclamă. Așa se face mereu. Este prima dată când filmez. Nu este a doua, nici a treia, nici a 15 oară. Este prima dată.